Salutare și bine v-am găsit la primul meu episod de Nu-ți Brawl. Astăzi voi fi normal cu cel mai bun prieten al meu. Salutare, mă cheamă Andrei. Așa și ca să știți, abonați-vă la mine, mă cheamă Andrei Nicolae Poza, de telefon A. Așa și toate cu video să te mă filmă de acum. O să deschidem Megabox, o să facem box opening. Un pic, taci un pic, Alex, te rog. Ok. 3, 2, 1. Salutare, bine vă regăsim la un episod de Nu-ți Brawl, primul episod care, nu știu cum să vă zic, primul episod în care vom face un box opening. Bine, că am mai făcut box-uri opening, dar Nu-ți Brawl cumva ar veni, nu n-am făcut, știți. Alături de prietenul meu. Salut! Mă cheamă Alex. Așa, și el filmează acum, și eu, și da. Și hai să începem. Zi-mi codul. Da. XE PW W, da. 59 5 9 VV. Da. Să vedem. Și după câte vedeți am numai Kelly, poate vom băga și un match, nu știu. Eu, sincer să zic, încep cu Big Box. Eu am cu Megabox-uri, nu știu să mai Al doilea, eu zic cu Big Box-urile. Sunt comentarii, că nu credeți că sunt mai bune. Sunt mai bune, Big Box-urile sau Megabox-urile. Bă, nu te aud așa de bine. De ce? Te aud așa rău. Acum uit. Acum toate mai aud bine. Ia, pentru Big Box. Bă, dar nu făcut nimică, bă. Nu pica roza. Fără să iau Bravo, din Brawl. bă. Mi-a picat din Brawl Box roza. Fără să vreau, cred că îmi pică cu tip și el, am picat roza. Nu vezi că strălucește. Ia, strălucește Barley. Barley, băieți, Barley. Ți Barley, mi roza, am de înfiorare. Mai deschidem un Brawl Box, nimic. Asta upgradăm pe Shelly. Am cu power 9 pe cele băieți. Am dat să-l fac. Power 9, eu am Power 6 pe Shelly. Ia, gadget, băieți, gadget. Pe Shelly. Așa să fim amândoi. Dăm un mega, 2 iteme, nu lucește. Nu-i nimic. 2 iteme, nu lucește. El primul, băieți. Noi acum îl dăm Power 7 pe Shelly, am făcut-o. Și Power 4, cred. Da, Power 4 pe Roza. Era să deschid Eu Brawl Power Box-ul, 4 pe el primul. 2 iteme. 3 iteme, lucește Barley. Bun băieț. A doua rară. 3 iteme iară, nu lucește. Nu nimic, 4 iteme, lucește Carl. Bine băieți, nu-mi pică gadget, nu-mi pică brawleri. Hai mai deschidem un pic. 3 iteme, nimic. Deci 4 iteme, ea lucește, nu lucește. Ia 4 iteme din nou. Max, nu lucește la mine, 4 iteme, gadget. Nu-i nimic. Hai să upgradăm pe Shelly, Power 8. Avem un gadget pe ea. Power 7 pe el primul. Hai să upgradăm pe Barley. După câte vedeți, am Power 5 pe Ia, să Barley. încerci gadget pe el primul. Power 8, Power 8, cum v-am zis, pe Roza. Și eu l-am făcut acum Power 8 pe mine. Și cred că Power 4 pe Carl, dacă nu mă înșel. Power 5 pe Carl. Deci trebuie să-mi pice așa un gadget și... Ia să încerci, băieți. Două gadgeturi. Gadget pe Shelly. 3 iteme, nimic. Ia,
GG pe Barley. 3 iteme, nimic. Ia, Star Power pe Shelly. Nimic. La mine nu mai pică nică, din câte văd. 3 iteme, S-a nimic. venit ghinionul. Ia, 3 iteme gadget pe Barley. 3 iteme în sfârșit GG pe Roza. 3 iteme, nu lucești. Să vă abonați, să ne urmăriți pe TikTok. A, da, pe TikTok nu prea, pe YouTube. Ia, lucești. Gadgetul ăla bun pe ce? Star gadget pe el primul. 4 iteme din nou, nu lucești. Ia. 4. Fac, nu lucești. Hai cu noroc, hai cu Doamne ajută. Tac. Ia, 3 iteme, hai cu noroc. Cât? Power up max. Ia, să-l testezi gadget max. La mine nu mai pică, boss. Power 9 am pe Shelly. Star Power pe Barley. Hai, Star Power pe Barley tu? Vă dați când am făcut Power 9. Ia, am toți brawlerii Power 9 și Power 10. Eu am Power așa, Power 9 pe Shelly, Power 8 pe Barley, Power 8 pe Roza, Ia, nu mai bănuț un pic acum. Când o să spici un item, zic să ziceam Roza. Roza o am de mult. Ia, din Brawl Box, Star Power pe Shelly. Ia, Star Power pe el primul, iar Fuego. Mai deschidem un pic mai repede, lucește și GG pe Carl. GG pe Carl, bine. Hai, dăm în viteză un pic, na, lucește GG pe Star Barley. Power pe el primul și... Surge, băieți, surge. Slime. Ia, GG pe Barley. Numai GG-ul și Star Power, că te văd un pic mie. Da, și de luce nu mai lucești cu un brawler. Și acestea sunt brawlerii mei și hai și brawlerii lui. Uite, iată. Da. Ia 3 iteme, lucește. Ia, lucește, Star Power pe Shelly. Ia 3 iteme, iar. Star Power pe el primul. Ăsta este Star Power 9. Ia, lucește 2, deci Star Power pe Shelly și Leon, bine, boss! Cu cine joc cel mai bine? Leon, prima legendară, bine, bă, bine, din Brawl Box. Mie mi-a picat din Brawl Box, Leon. Deci, să fim serios, deci mi-a trebuit așa, am Power 9 și pe Roza. Power 8 pe Carl, am 2 degeturi. Ia, tu așa ceva. Ce să am, bă? Poate vom băga și un meci. Leon. Dar tu ai așa ceva? Ce stai? Dar Leon e mai bun. Sperăm. Păi da. Ia, nu lucești. Mai nimic. Nu lucești. De ce? Ia, lucește și bam! Bine, bă! Ia, lucește și sărgi. Pem, mi-a picat. Dăm aici un mega, 3 iteme și nu lucești. Hai să fac Power 9. 5 iteme, lucește și Star Power pe Roza, bun. E bun, mi-a picat prea mulți brawler, dintre Star Power. Ia, Star Power pe Roza. Și mie mi-a picat mai mult Star Power pe Roza. Avem un pic și avem Power 9 și pe Barley. Numai câteva puncte trebuie pe el. Ia, gata, am Power 9. Star Power pe Roza. Am Power 9, acum fac. Bă, n-am ghicit pe Roza și am toate Star Power-urile pe Roza. L-am ghicit pe ea. Serios? Ia, 2 iteme. Star Power-ul ăla fain pe Max, care se face ultimata. Și Derek. Stați că am uitat să facem așa. Hai că mai deschidem niște Brawl-uri, băieți. Nu știu. Parcă-s... Ce spun să vă zic? Da, super că am greu. Mă scuzați pentru că se încarcă foarte greu, dar nu știu. Păi știu, așa am bătut și pe episodul celălalt. Dar foarte greu. Ia, 2 iteme și lucești. Star Power Search. Star Power pe... Frank.
Descărcător de roză și acolo ce știară. Gale. Amber. Gale. Amândoi avem o legendară și o cromatică, bă. Star Power pe Barley. Hai să upgradăm puțin brawlerii. Iar lucește, iar prima a câta rară? A treia. Da, mai trebuie o rară. Păi și mie cred că mai trebuie Poco, da. Și mie tot Poco. Eu trebuie itemi? Da, nu mai un pic din Brawl Box-uri. Dar mai... Nu, lucești două lucești și Mortis! Mortis, boss. Prima mitică. Epica, a? Da, am vrut să zic epică, dar am zis mitică după. Power 5 Amber. Power 5 Ia Amber. e pe Daryl. Bă, nu mai zic. Ia, nu lucești. Ia 4 itemi. Hai să ia Gadget iarăși. Na. Că poate. Deci chiar hai să upgradăm și noi brawler. Stați mai deschide un megabox. Poate facem power 9. Mă scuzați că sunt atât de greu. Și Power 2 pe Mortis, Power 5 Power 9 pe Leon. pe Daryl. Power 7 pe Barley. Pe Frank. Power 7 pe Amber. Hai să-i dăm drumul înapoi. Să-i dăm drumul la nebuneală. Haideți, dați-mi puncte pe Leon să pot să fac Power 7 sau 6 pe el. Parcă Ia Power 3 7. să-l știi gadget pe Frank. Iar lucește și Bibi, prima epică. Ba nu, a doua A epică. doua, uite, că pe ea mai zis. Păi da, a doua. Hai să luăm upgradăm pe casă, ne pe ce să facă asta, am văzut că... Bă, zi nu să te-a făcut până încetul. Ia, sunt carcă greu, bă, n-am ce să vă fac. Ne mai auzi, Dragoș? Bă, nu ne mai auzi, Dragoș. Nu ne mai auzi. Bă, la oameni că ne mai auzim. A, bă, un mega box, așa de greu să încarcă. Deci să încarcă cu un nou brawler. O, dar nici acum. Îmi pare rău, băieți. Ai fost pe ecran. Mega, pentru că se încarcă greu. Da, mie nici acum nu și-a revenit. Da, voi pune pauză și când se va încărca, Așa și eu voi deschid pune filmarea. pauză.